tuturor și bine ați venit la un nou episod din Plants vs Zombies Variant of Fear. Ăsta va fi un episod mai special, deoarece voi face mai lung. Mai lung ca de obicei. Și vom ajunge la lumea, la episodul 3. Hai să trecem la treabă. Vom trece de lumea Tălpăstă Boost. Back close. Stay elements. Zombie. Not I can get. Bine, zice, avem nevoie de ăsta, cu siguranță avem nevoie de ăsta. Ăsta de ăsta. Ăsta de ăsta. Oh, ce era să uite asta. În fine, hai că punem asta. Boom. Ah, bine, n-aveam nevoie de ăla. Punem frumos aici. Buia, bum! Hai să ne distrăm. Să vină zombalei! Uite-l mă pe zombalou ăsta. Pe unde s-a hotărât el să vină. Foarte simplu. Mă întreb ce o să câștigăm aici. Mă întreb dacă o ciupercă sau dar pur și simplu o hartă. O bani ar fi bine. Boom! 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 Oh, nebună, mă, că ești atât de nebună. Face-mă, mă. Hai, nu, ce fac eu. Nu voi folosi asta. Nu, măi! Da! Supraviețuit! Credeam că nu supraviețuiește. Bine, hai să mă pune. Hai, mai măriți-vă puțin! Încă puțin! O să fac un test pentru cum s-au auzi pentru... Cum se aude? Hai, lasă-te de prostii. Hai, mă, nu se mărește niciuna. Wow, s-a mărit una în sfârșit după ani întregi. Și-au mărit și ele. Mama, se apropie wave și noi n-avem nimica. Bine, bă, dar să zicem că avem ceva. Dar nu avem peste tot de-astea. Ah, nu. Bău ăsta. Bum! Uite nașpeta ta. Nașpeta. Haide, boss! Bum! Mort! Asta se aude când mâncă oie, nu știu ce se aude. Sau de fapt, nu știu dacă asta va fi episodul special, ba da,
Ăsta va fi. Bun. Bine, mă, bănuți frumoși. Da, suntem destul de pregătiți pentru wave. Mai băgăm unul de 200. Și asta e tată. Să nu s-au mărit nici prețurile astea. Bum, tată, bum, bum. Am mai mărit una. Hug wave. Bum. Super. Gata. Bum. Bum, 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 bum. Ne amarăm. Îi distrugem. Îi masacrăm. Pe viață. Oh! Ciuperca! Ciuperca rea! Ciuperca rea next level! Să folosim asta? Nu știu. Bine, dar vom folosi așa mai întâi ăsta. Să zicem asta și asta. Hai să încercăm așa. Oh, dacă sunt mormentele, mă! Bum! Suntem la level 2. La capitolul 2. Abia aștept să ajungem la capitolul 3. Ah, sunt două wave-uri. Aoleu. Aia e mai bine. Bum. Rise. Rise, rise, rise. Mai va trebui să pun aici o nucă, că asta e problema, că e aproape de cimitir. Frumos, frumos, frumosel. Ciupercuțelor. O grămadă de ciupercuțe. Bă, doi. Bă, viva Nația. A scăpat eu asta. Mortus. Mortus. Și mortus. Bine, bine așa. Oleu. Încă unul. Adă-ți, omulă-ți. Am nevoie de nucă. Gata. Asta-i totul. Atâtem până aici.
că a început să se mărească ciupercula. Hai, Nuca! Nuca! Fuck you! Nu-mi place. Se apropie werewolf. A ne vede Nuca! Bușa călăca e fierbinte cavara, vino și distruge-mă. Am rămas așa oprit, super mișto. Se apropie wave-ul. Asta păstrăm. Asta o să păstrăm pentru wave. Uite-i cum vin, mă. Lasă vină toți. Asta-i tot? A, n-am nevoie de asta. Asta-i tot. Ne păstrăm ciuperca pentru prim, pentru wave-ul final. Am și uitat aici. Mamă, uite ce aproape eram să fac. Avem aproape 4000 de bănuți. Ah! Așa! Bine, tu! Avem protecție pentru ciubitură și avem și bomba! Bomba! Sunt convins că fiecare cunoaște locul la jucat să s-a uitat, așa că și eu. Deci unele locuri nu vor fi locuri care noi, mai ales că l-am terminat jocul când era mai mic. L-am jucat de mai multe ori. Da, na, de când l-am terminat eu s-au mai adăugat aptitudini, mi se pare. Și aș vrea să-l încerc. Haide, bănuți! Aoleu, câți bani am eu! Mamă, câți bani am! Bun, și avea, ne mai trebuie doar un bănuț și facem 4000.
Nice, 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 nice. 4010 tot. Asta e. Aha, wave. La ce avem? Boom! I-am adus pe toți, bă! Toți, tată! Yeah, sex bang, you are... ce face asta? 4300. Hello, we would like to visit for a magnet. How does ice cream and brains grow? Bă, cine a trimis? You found the note. Super, super, super mișto, tată. Foarte tare. Oh, ce mișto. Vândă-mă. Bun. Mâncăm tot. Mă tot. Asta o păstrez. Asta îl punem aici. Mâncăm frumos tot. Așa mâncăm. Bine că facem bănuți. O grămadă de bănuți. Cu astea. Facem o grămadă de bănuți. Super, avem și asta. Super mișto. What the fuck, cu de-astea n-ai ce să zici. N-ai. Și vreau pe super ca asta. Mai băgăm în de-asta. Iar. Mai băgăm de-asta care să ajută. Și în de-asta. Bum! Sunt pe toți. Bum! 3 de-astea. N-ai ce să zici. 4 mâncați așa, 4. Super, ne facem aici. Mișto, hai. Mănâncă, mănâncă, mănâncă! Fac! Uite-ne aici. Ia da să mă distrugă băul ăsta. Știu. Super! Mai am singur ciumătăr! Mai am singur ciumătăr! Nu-te raibi! Super mișto, mai am singur cimitir. Asta o păstrez. Am pus-o ca prostul. Cabrone, toate. Băgăm tot. Băgăm tot.
Mai sunt 3! Bă, 2, 3! Ah! Sper că facem la bani. Facem o grămadă de bani, bine. Bine. Mama, deja avem 4510. Mai avem un șumetor acolo. Avem nevoie de ceva. Și ajutoare. Bine tu, haide. Holy fuck. Avem prea multe ciuperci. Ce să facem cu atâtea ciuperci? N-avem efectiv ce să facem cu atâtea ciuperci. Patio! Ah, mă dă-ți-l! Era necesar să fac asta. Tu cortează. Se apropie wave-ul, filou. Se apropie wave-ul, n-are nimică. Haide, wave-ule! Să băgăm toate ciupercile. Mama, uite câți bani avem! Și ne-a mai venit și o ciupercă. Wow, facem la bani de... N-ai ce să zici. Facem la bani de... Facem la bani. Uite câți bănuți avem, tată. Super s-a deparat groapa. Avem din nou 4 de astea. Oho. Bum! Bum! Bam! Ce-am câștigat, măi! Băiete, what the fucking god, câți bani avem! Câți bani am făcut 1000. Cât 1000. Și am ajuns la 3. Well, isn't. Bine, deci presupun că ăsta ne trebuie. Unlock. Ce ne mai trebuie? Ciupercile noastre. Toate chestiile bune pe care le foloseam. Le mai putem folosi acum. Let's have iron. Bum. Suntem și la capitolul 3. Bum. Bam. Bam. Bum, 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 bum. Nu ne mai putem folosi bomba atomică. Era atât de drăguț. O să fie tortia. Dar n-are nicio importanță că îl batem așa. Meow. Meow. Rise up, rise up, rise up, rise up, rise up.
Du-te la plimbare, domnule. Du-te la plimbare, domnule. Ah, super, cum aveam nevoie. Stai, what the fuck, unde l-am pus? Ce prost l-am pus, căpău. Ca un nebun. Super. Facem doar de rând deocamdată, că vin zombie. Vin zombalâni. Facem flowerelor. De ce se activează asta? Nu vreau așa ceva. Super 4940, hai. Grămadă de bani. Avem o grămadă de bani. Super, bom, nu iertăm nimic. What the fuck, nici nu l-am văzut pe asta. Fuck you. Oh the fucking god. O să vină și papa, deci avem nevoie de protecție. Protecție, protecție, protecție. Am plecat să colindăm, dom, să înălțăm. Când boierii nu se acasă, dom, să înălțăm. Când boierii nu se acasă, am plecat să colindăm. Ca părstovanii. Mamă, ce prost! Am zis să-l placă. M-am așezat atât de prost. M-am așezat atât de prost. Atât de prost. Dar nu, ce folosim aici? Uite, zombii curăcește. Aaaa! Gata, Nacho! Du-te! Bum! Du-te! Madă-l! Neacă-l! N-ai voie la petrecerea de la piscină! N-ai voie! Avem asta! Avem ce și ca... Final World! Bam! Avem dublecul! 5.000, totul 5.000! Next level! Eu vreau să-mi iau upgrade-ul, nu vreau slots. Continue. Deci, vreau așa. Vreau asta. Bam, bam. De asta nu se poate. Bam, bam. Bam, bam. Up slots. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Aș vrea să pun și... Vrei puțin... Vreau să văd ceva, cum se numește asta? Cherry. Cherry bomb.
Ăsta Doomshroom. Doomshroom. Bomb. Ciupercă tare, dar nu contează. Close. Îl folosim așa că îi jucăm. Bam. Și avem Dovleaco și ne facem strategie. Bănesc că știți strategia ai Rafael. Și știți despre cum juca el. L-ați uitat și... Na. Ei bine, l-ați uitat așa că era să uit cum juca el, nu? Bam. Dovleaco. Și Plusc. Și mai primim și bani. Dar nu vreau ține nimic pentru nou slot. Eu porcărie, eu vreau să-mi fac upgrade-ul. Mai târziu, peste un level 2, o să ne ia upgrade-ul nou. Deci am început cu asta de 200. Mari. Bam. Hai, Dovlecel! Haide, Dovlecel! Încarcă-te! Hai că-l băgăm pe ăsta. În caz că nu se descurcă Dovleaco, bam! Stai că eu stau prea departe de microfon, de asta nu se înțelege nici așa de bine. Bă, nebunule, mă, că mă, tu de nebun, mă, ce crezi, mă, își bagă dacă te dă cola în cap. Îți bag Dovleaco în cap, mă, sfântule, mă. Nu, cu Dovleaco. Nu, mă, nu-și mă tu mie Dovleaco, mă. Aaaa! Fucking God! Mama, n-am observat nimic. Ce-ți să vă naibii, mă, căcat să vă. Eu i-am distrus numai cu Dovleaco pe ăștia. Hai căcat să vă, mă. Uite, naibii. Bam. Cu cola în cap. Bam. Oh, ce-am făcut? Back to game. Mega Dovlecel, mega și frumos Dovlecel. Primal Wave. Down. Hai, tatu! Bam! Asta-i faza. Lipa, bâmbara, papai. M-am uitat să mă șuiesc decât timp filmez. What the fucking god, filmez 35 de minute. Man.
ce tot fac asta? Bă, ăla cu găleată, m-am săturat de tine. Mor! Mor, fărăsătule, mor! N-am chef de tine. Bam! Hai că stăm bine, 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 stăm bine. Stăm foarte bine cu strategiile noastre. Stăm foarte bine cu strategiile noastre. Stăm foarte bine cu strategiile noastre și o să facem ceva nou. Bam, shariat! Avem 3 pe shooter cu același damage, doar că mai și în viață. Bun! Bun! Dă de ciulu! Bun! Give it low, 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 give me too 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 low. Give me too low. Gimme. No! De ce l-a pus aici? Ca prostovanul. A fost un caprone. Caprone. Sex sau. Veniți la mine să vă bat, fraierilor. Ha. Bam! M-a sunat colegul meu. Las că le fac eu asta. Haide, încarcă-te, dovleacu! Se încarcă acum dovleacu. S-a încărcat. Bum! O grămadă de bani. Du-te, mă. Mădeți, nu vă va rănopți. Asta de 325, mă, dacă l-ai pe ăsta face de tot, băi, nu faci nimic, mă, n-au nici... Hai să te... Și avem upload-uri. Shop. Frate, dar nu ne dă upgrade-uri, că eu asta am zis, dar nu cred că ne dă acum. Păi eu zic că am filmat destul acest episod special, adică special prin sensul că l-am făcut mult mai lung, adică de 40 de minute. Sper să vă placă această serie, mie îmi place foarte mult. Am jucat și cred că te ajuns la cât am jucat. Uitați-vă și voi câte personaje! 8 personaje pe care nu le putem folosi. Da, am câștigat 3, 8. Da, stai puțin aparent. Pe fiecare lume ai câștigat cam 8 personaje. Pe fiecare hartă. Că asta e harta de zi, harta normală de zi, original. De fapt asta e harta originală de noapte și astea sunt celelalte harți ca și aptituri. Și a trecut de 40 de minute, vreau să închid la 40, dar m-am blocat. Bine, nu uitați să vă abonați la canal dacă vă place seria sau susțineți
și să dați like dacă vă place, like sau share, nu știu ce am. Vă pup și sper să meargă să pun acest episod, că altfel am filmat degeaba și aș pierdut episodul. Vă pup, pa, pa, pa!